Bună ție! Chiar și dacă ești o persoană, o singură persoană, m-am gândit să fac o mini-filmare pentru azi, despre mine, pentru tine. Mâine mă filmez la salon, refacem desenul pe o față, pe o fată, pe o pagină și, printre altele, vom vorbi despre curaj. Și spun eu despre curaj că nu le știu pe toate. Cunosc frica mai mult decât curajul și este perfect normal. Azi dimineață m-am trezit cu o falcă în cer și una în pământ, gândindu-mă și foarte supărat. Aveam o furie în mine, o furie de aia divină, nu de aia altă, că din aia altă mai am câteodată. M-am trezit cu un gând furios așa, pentru momentele alea care zici că te trezești, simți că te trezești și ce înseamnă pentru mine să te trezești. Trezești ăla cu majuscule. Înseamnă e ca și cum trăiești o viață într-o cameră cu lumina stinsă, simți că pe lângă tine sunt chestii mobile, obiecte, le simți, le palpezi, știi că e o mare mizerie în jurul tău, dar măcar e lumina stinsă. Măcar nu vezi, măcar nu te enervează, simți, te enervează umplutura aia. Băi, și când se aprinde lumina aia, când te trezești, nu știu de ce am pus ghilimele, dar când te trezești, când se aprinde lumina aia și îți aduce aminte, de fapt, e așa un amestec îți aduce aminte cine ești de fapt și ce putere ai și de câte ești capabil sau capabilă și te simți așa viu dintr-o dată și atotputernic și una cu Dumnezeu și una cu Universul și te simți ca o carte de aia care se deschide și ca și cum îți aduce aminte așa că tu ești mai mult decât un robot care se trezește dimineața, se duce la muncă și vine acasă și muncește pentru mâncare și muncește pentru benzină și muncește pentru benzina ca să ducă la muncă și ca să vină acasă. Vine o persoană și îmi sare ideea. Deci ești în camera aia întunecată și din toată se aprinde lumina și îți aduce aminte de cine ești tu și de câtă putere ai, dar vezi câtă mizerie ai în camera aia și de unde să începi? De unde să începi? Și mi-am dat seama și eram efectiv, m-a cuprins și pe lângă furia aia divină, m-a cuprins o tristețe imensă, pentru că îmi dau seama că și strămoșii mei au trecut prin asta și au luptat și și-au adus aminte, au prins lumina și ca în final să nu reușească. Și închipuiți-vă că ei au trecut prin mult mai greu decât trecem noi azi. Noi trecem în perioada cu cea mai lungă pace, chiar dacă mai sunt războaie, dar hai să recunoaștem. Deci nouă ne e ușor, avem mașini de spălat, mașini de spălat vase, mașini de spălat rufe, mașini cu care să ne ducă unde vrem noi, când vrem noi. Și atâtea și atâtea. Și ei au trecut prin războaie, adică închipuiam așa străbunica mea sau străbunicul meu, cum stăteau eu așa, când au prins lumina în camera lor și-au dat seama și-au adus aminte de lumina lor și de puterea lor, că între timp auzeau și o bombă trecând pe lângă ei. Cât le-a fost de greu, cât a fost de cumplit, dacă mie mi se pare așa o adunătură și o nebunie în camera mea, în viața mea, și de unde să încep? Și aveam așa o ciudă și băi, parcă mi-era mai ușor, îmi spuneam, parcă mi-era mai ușor atunci când lumina era stinsă. Să rămân în amorțire, măcar nu știu, măcar mă comport și închid ochii și mă comport ca orice alt robot sau orice altă ființă care atâta știe. Mă trezesc dimineața, îmi la muncă, să vin acasă, să am grijă de copii, să fiu soție, să fiu mamă, să fiu bla bla bla, povestea. Și cam atât. Și cresc și îmbătrânesc
Da, cresc copiii și văd și pe ei și îmi țin nepoții în brațe și da, atâta e singura bucurie, ceea ce cred, încă nu este cazul să-mi țin nepoții, că mai e timp. Este o bucurie enormă, da. Și cam atât și după aia mor, că vin ceilalți. Un cerc așa, e roata vieții, și cam atât. Nu e cam atât. Nu, și m-am înfuriat, dar ce m-am înfuriat? Și până seara, sau nici măcar, nici nu a trecut, nu, pe la mijlocul zilei îmi dau seama, dar stai mă puțin. Bun, nu este ușor, dar nu este ușor deloc. Dar dacă am impresia, vreau ca exteriorul meu să-mi arate exact ceea ce sunt eu pe interior, ceea ce mi-am adus aminte că sunt, atunci de ce sunt doar pe jumătate? Când am început filmulețele, mi-am spus gata, cu toate că aveam o frică enormă, de mică am o frică enormă să fiu pozată sau filmată, deci nu. Și mi-am zis gata, ceea ce pentru mine e un pas enorm, dar a început filmulețele pentru un mini-subiect, mi-am făcut mini-filmulețe până să fiu decisă pe care îl postez, că aveam peste 200 filmate în telefon, mi-am dat peste cap telefonul, o luase razna. Dar dacă vreau ca exteriorul meu să-mi arate ceea ce mi-am adus aminte că sunt, de ce sunt eu doar pe jumătate? Nu. Sunt 100%. Poate 80% mâine. Poate 30% poi mâine. Că nu mai am chef și nu mai am putere. Sunt prea obosită. Dar încerc de cele mai multe ori să fiu 100%. Așa că toate acestea ca să vă spun despre curaj. Dacă ai intrat în lumea asta a machiajului permanent sau în orice altă lume care îți place, o alternativă a vieții tale pe care ți-ai dorit-o, ți-ai visat-o, știi că ești capabil sau capabilă, intră cu curaj, dar nu în fiecare zi cu curaj. Mai lasă frica puțin, că ne-am obișnuit cu ea, e familială. Frica asta ne-a și ajutat o lungă perioadă de timp ca să ne țină în stand-by, nu în stand-by, în poziția drepți. Dar stai puțin, dar dacă se întâmplă asta, să avem planul B sau planul C. Dar odată ce ai aprins lumina în camera ta, frica mai este acolo, dar nu la fel de puternică. Nu mai da putere. Ia-o cu tine de mână, ține-o de mână, dar pornește cu curaj. 100%. Nu ca mine până ieri, dar nu mă condamn. Hai să fim 100% așa cum suntem noi. Fără să vrem să placem, fără să vrem să avem comentarii de orice fel, fără să ne așteptăm la ceva, așa cum suntem noi. Că dacă noi nu ne arătăm cum suntem noi, ce rost are? Punem măști și nu arătăm de fapt puterea noastră. Nu dăm în lume unicitatea noastră. Începem cu curaj, începem desenul și vorbim despre foarte, foarte, foarte multe lucruri, foarte multe. Mi-am făcut un dosar, m-am organizat și cine vrea să audă, să audă, cine vrea să învețe, să învețe, cine nu vrea, nicio problemă. Eu sunt aici și expun filmulețul pe YouTube, așa cum e, și nici nu mă interesează. Pa!